Noi știm cu toții pe ce meleaguri frumoase trăim, dar de multe ori, fiind afundați până peste cap în lucru și grijile zilnice, încetăm să le mai vedem. Noi știm, dar nu vedem. A venit momentul să ne rupem de la problemele casnice și să privim în jur, să vedem această splendoare și să o apreciem la justa ei valoare. O să vă povestim despre satul Ciorescu, unul din cele mai obișnuite locuri din Moldova. Aici trăiesc cei mai obișnuiți oameni, care iubesc să muncească cu spor, să se odihnească bine, care se bucură de viață și sunt foarte primitori, la fel ca toți moldovenii. Satul Ciorescu este situat în centrul Moldovei, la 11 km de orașul Chișinău în partea de nord-est. Satul este și locul de reședință a comunei cu localitățile Făurești și Goian. Bună ziua! Sunt primarul comunei Ciorescu, Constantin Scribnic. Comuna Ciorescu este formată din 3 localități: satul de reședință, satul Ciorescu, satul Goieni și satul Făurești. Populația comunei Ciorescu este de aproximativ 7.000 de locuitori. Structura administrației publice locale a comunei Ciorescu este formată în felul următor: din autoritatea deliberativă, Consiliul Comunei. În Consiliu sunt 4 comisii: specialitate Comisia pentru Buget, Comisia Juridică, Comisia pentru Construcții și Comisia pentru Servicii Tehnice. În Consiliu avem 15 consilieri de diferite partide și autoritatea executivă, ca primarul, unde se supun aparatul primăriei, contabilitatea centralizată și instituțiile subordonate primăriei. În comună, în ultimul timp, a început să se dezvolte businessul mic și mijlociu. Suprafața comunei Ciorescu este de 603 hectare. Pe teritoriul comunei Ciorescu sunt amplasate 21 de blocuri locative cu multe etaje și sectorul particular. Clădirile și sectorul particular sunt deservite de întreprinderea municipală Regia Comunală Locativă Ciorescu. Se cunoaște că satul a apărut odată cu construirea școlii de agricultură în numele lui Ion Gheorghe Ciorescu. Domnia sa a fost negustor de breasla a treia, de origine grec, locuitor al orașului Chișinău, care a trăit în secolul XIX și s-a stins din viață în 1887. Din izvoarele istorice se poate constata că dânsul procura moșia de lângă localitatea Cricova prin anii 60 ai secolului XIX. Faptul că domnia sa a dorit edificarea școlii îl desprindem din testamentul alcătuit la 30 noiembrie 1884. În document se menționează că, după expirarea termenului de moștenire din partea soției sale, 400 de desetine din Ocină vor trece ca dar zemstvei județene pentru edificarea unei școli agricole. Tocmai la toamna anului 1911 s-a pus prima piatră de temelie, iar anul 1912, 1 ianuarie, este data oficială a inaugurării școlii și începerea studiilor. Pe parcursul anilor, școala de agricultură a servit ca spital militar pentru participanții la primul război mondial. În anul 1944 a fost evacuată în România. Apoi, clădirea școlii a fost predestinată Tehnicumului de Zootehnie, care în 1959 primește statut de institut în domeniul vităritului și zootehniei. Din 1990, în încăperea aceasta s-a deschis o școală de muzică, care mai apoi a primit statutul de arte. În ea copiii învață la secțiile de dans, teatru, aerofone, pian, vioriști și altele. În cadrul concursurilor locale și orășenești, copiii ocupă locuri înalte. În comună sunt 3 școli generale cu predare în limba română și rusă. Școlile sunt echipate cu săli de calculatoare moderne, ospătării, săli de sport și de actorie. Școala îndeplinește un lucru foarte mare în educația spirituală a copiilor din comuna Ciorescu. La momentul actual, în școala de arte își fac studiile la cele 5 secții ce funcționează 215 elevi. Școala de artă din Ciorescu este unicul centru cultural care deservește toate măsurile
ce se petrec în cadrul Comunei Liciorescu. Зовут меня Лариса Степановна. Я являюсь директором школы с 1990 года. И самое большое богатство, которое мы имеем в нашей школе, это коллектив учителей и учащихся. Школа стабильная, в каждом году занимает призовые места на конкурсах. И мы приглашаем и учащихся из других сел. Mă numesc Tatiana Roman, sunt director adjunct al Liceului Teoretic Nicolae Bălcescu din Comuna Ciorescu. Vreau să spun câteva cuvinte despre liceul nostru. Anul acesta e un an jubilear pentru noi, împlinim 20 de ani de la fondare și avem și câteva performanțe pe care vrem să le împărtășim cu toată lumea. Colectivul profesoral de comun acord cu Asociația Obștească a Părinților, cu primăria locală, încearcă să facă condiții optime de lucru pentru elevii din liceu, astfel că în anul curent de studii s-a deschis încă o sală de calculatoare de care am avut foarte mare necesitate pentru elevi. Am început reparația blocurilor sanitare care ne-au dat bătaie de cap de-a lungul anilor. Elevii liceului nostru au ocupat locul întâi la Festivalul Internațional de Lupte Libere Voievod. Suntem mândri de faptul că activăm în această instituție care se află într-un sat atât de pitoresc din centrul Moldovei. Este și grădinița pentru copii numărul 220, unde educatori calificați au grijă de copiii de la 1 an și jumătate până la 6 ani. Eu sunt directorul Instituției Preșcolare 220, Mândru Viola. Instituția Preșcolară 220 în Comuna Ciorescu funcționează din anul 1984. Este o grădiniță tip care are 14 grupe cu un contingent de 320 de copii. La moment funcționează 10 grupe cu un contingent de copii de 256. Avem 20 de cadre didactice, un lucrător muzical, asistentă medicală, bucătărese, ajutor de educatori. În total avem 42 de lucrători. Sperăm ca copiii să găsească în grădiniță a doua casă, unde se simte bine, să fie îngrijiți și să aibă toate posibilitățile de a se dezvolta în continuare. Populația comunei, în mare parte, își ia originea în diferite sate ale Republicii, de la nord la sud, orașe și localități ale fostului stat sovietic. Conviețuiesc circa 23 de naționalități. Mulți dintre locuitori muncesc în orașul Chișinău, unii sunt plecați în alte țări și regiuni, alții lucrează în sat. Locurile de muncă în Comuna Ciorescu sunt oferite cât de companii de stat, atât și de cele private. În primul rând este combinatul vinicol Leon Gri, care produce vinuri de calitate și spumante pentru export. Mă numesc Elena Bercaru și activez în funcție de manager la filiala Leon Gri, Comuna Ciorescu. Compania noastră se ocupă cu producerea și cu realizarea producției vinicole. Această mină, după arhivă, datează anii 1870. Noi activăm aici din 1997. În această mină are loc păstrarea, maturarea vinurilor de calitate, producerea spumantului clasic prin metoda champenoise. La moment aici se efectuează lucrări de construcție, unde are loc pregătirea unei săli de degustație, a unui restaurant și sperăm că în curând în comuna noastră vor veni oaspeți nu numai de la noi din țară, dar și de peste hotare. La momentul actual, combinatul Leon Gri amenajează un complex turistic modern, care va fi unul din cele mai mari din Republica Moldova.